Bă, fioră, așa. Vivian, bă, Vivian. Deci cine trebuie în frontline? What the fuck? Bă, dar eu joc support, mă. Bă, dar nu vreau support, bă. Da, bine. Hai. Ai de mine cum arată asta, mă. Uite-te la ea. Asta e support în pula mea, dar asta are tare arc. De ce? Eu nu înțeleg. E support, dar are arc. Nu înțeleg. Da, are pușcă. Dar gen și Trash are pușcă. Nu-i nimic. Are nimic. Ia mă, ăla seamănă, bă, Moody Candroxus, ăla seamănă, zici că seamănă Link. Sacrificiu, bă, eu pe sacrificiu, bă, mă duc. Hai, da. Da, eu nu... Avem cal, mă. Bă, dar după care punem calul, mă? Ei, nu, stai. Stai să vină. Bă, dar tu unde ești, mă? Ia-te, mă, ia-te, că te văd. Ce aici? Hă? O pus mină. Bă! Bă! Du-te de acolo! Dai pe asta! Bă, dar cum să mișcă aia, bă? Hai, bă, că vă dau heal, bă, cât pot! Am omorât pe unul! Unde ești, bă? Bă, unde ești? Bă! Bă, momo! Bă, da. A few moments later. Hai, de sus! Unde ești? Trece aici. Hai că vă dau heal, mă, cât pot eu! Unde? Hai, bă, dar robotul ăla cât te dă, mă, atâta, mă? Unde ești, mă? Ia că l-o omorâ pe bietul, mă. Trece aici. Bă, unde ești? Așa, bă! Ia-le, mă, bă, în spate. Ăla-i. Unde ești? Ungure, aici. Bun. Ăla-i. Stai, greu. Bă, ce-i asta, bă, stai. Dai pe ăla, naripatul. Bun. Hai că-ți dau heal. Așa. Dai pe ăla. Tu-i nația lui. Ăla. Bun. Ăla-i. Unde ești? Faci bine, mă. Ăla-i, știi? Hai, mă, nu muri, mă, bă. Ăla-i. Dai. Bă. Da, păi, bă, dă ca la grădiniță. Bate în jucăriile. Așa, unde? Dar nu, că nu cred că-ți arată. Ia, bă, cum o dat aia? Bă. Unde? Bă, unde m-a spawnat? Bă, m-a spawnat în beche. Bă, m-a spawnat la ăștia în bază, bă. Dig, bă, dar tu, de ce? Loadout. Unde? 100 ult. Bă, dar unde mă tă spawn? Am câștigat oricum, Ce mapă, bă. Hello! Ia la bă, cât e. Eu zici că e nasul. Bă, uite-te la el. Ia, ai de mie da cât e, bă, ăsta. Cât îs ăștia? Ai. Deci am Q. Bun, nu, first blood-ul, băi, oi. Aici ai perit, aici rămâi. Bun! Ia aici. Ai, ce grenade i-am dat. Bă, unde ești? Te-ai omorât? Unde e ăsta? Trece aici. Ăla. Ce-i acolo? Tu! Ce-o mă stai, bă? Ioi. Treci aici, bă. Oi. Unde ești, ungure? Hai să-ți dau kill. Bun.
Ce e aici? Ce e? Stai, că vine pe aici, cred că reva. Ia-l-ai. Că nu dă nimeni pe el, nu vezi? Ăla-i. Nu. Q. Bă, dăm heal. Ăla-i. Bun. Bă, dar ce cu asta, ce? Ăla, bă, dar tu ce cu aia, ce tu, bă, s-a crezut că... Ia pe ăla mare. Bun. Așa. Ăla-i pânzăt am dat-o. Duci că am avut hack-uri, ia-l-ai sus. Bă. Bă. L-am luat, da. Ia la ăla, bă, la ce crede că face, mă? Ăla-i. Celălalt. Ai abilitățile jos, mă. Și cu alea faci. E tăche, mă, ia. Dă-i pe ăia. I-aș putea da din păcat, numai din păcat asta. Hai băieți, să mergem la flotă. Uscut, bun, perfect. Ăla-i. Bă, nu cred. Zic că avem, bă, avem ăla, mă, în echipă, ca și la mine. Cu paștele tău de putif. Că nu... Ce ești, mă? Care face ratatatatatatatata? Ăla-i, băi. Stai că o tragi cineva. Da. Bă, dar vezi că ea, bă, aici. Că da, spui, bă. Tu, fluturaș. Mori drept. Bun. Bă, da. Bun. De ce ați murit, măi, proștilor? Ia v-ați ferit. Unde-i în spate? Unde? Tu, bolundă. I-am 22, 0. Oi. E jaba când ești tâncălău de ăsta, tare mult. Bă, să sperăm că dau așa, mă. Bă, ia! Ai e... Bă, dar ai văzut ce te-ai mers odată? Ia, bă. Bă, dar nu ce băga, bă, dă-ți heal. Cum să n-ai, mă? Stai. E pe tine, ai heal. E. Deci ia de aici, te mă, din mijlocul ăsta. Fix și headshot că am luat. Bă. Oh. Cureto. Hai după.
Bă, dar tu de ce nu stai cu mine acei după scor? Bă, dar hai aici, bă, nu mă lăsa în pula mea. Dar nu-i de asta, mă, dar stați după tureche, știi? Bă, dar ce-i dă ăla, mă? Tu, zgâtul, ia, bă. Bă, dar ce-o dat-o, bă, ia, bă. Tu-i paștele lui, mă. Bă, ce-o fa aia, mă? Uite, variște, ne. Încarcă-te, ăla-i. Bă, eu stau sus, vă ajut de sus. Bă, t-au făcut curvă. Da, l-am luat noi ăsta, dar nu știu cum ajungem noi acolo. Nu știu ce se întâmplă, bă, dar nu mai are căruțul ăsta, dată. Mai are un pic, mai are un vârf de viață. Dar te miști, mă, ce faci? Cred că. Ia de-l, triple kill, bun băiatul. Bă, dar aia ce enervantă e. Ia că mă tot omoră. Bă, ce enervantă e aia, mă. Tot face fluturi de ăla, mă.